Și vorbim pentru început despre un anunț bombă de la guvern după ce Klaus Iohannis a declarat că a suspendat ședința CSAT pe tema bugetului. Întârzierea rectificării bugetare ar putea pune în pericol salariile pe luna septembrie pentru unele categorii de bugetari. Asta a anunțat ministrul finanțelor Eugen Teodorovici. Orice întârziere a rectificării bugetare poate să creeze efecte negative la nivelul economiei. În primul rând, partea de salarii. Luna septembrie, în cazul amânării rectificării, practic rămâne neacoperită pentru o serie de entități la nivel public. De asemenea, blocajele de 10% pe care legea bugetului și începutul acestui an le-a prevăzut pentru diferite structuri în parte, poate să, dacă se menține un astfel de blocaj, partea de investiții, atât la nivel central cât și la nivel local, poate să aibă de suferit în sensul că se pot întâmpla întârzieri. În domeniul sănătății, faptul că se întârzie ratificarea bugetară poate produce efecte suplimentare și, de fapt, efecte neplăcute și poate chiar pune în pericol accesul la tratament al pacienților care suferă de afecțiuni grave, asigurarea rezervelor de sânge, și așa insuficiente și necesare în unitățile sanitare pentru realizarea transfuziilor sanguine, de precum și trimiterea la tratament în străinătate.